Ia. Ăsta-i boss. Haide. În 3, 2, 1. Frate, ăsta e remix de la frate. Când te uiți la tine, eu mă uit la tine. Un remix dacă nu l-ați văzut, intrați pe contul meu și-l vedeți. Se cheamă Freestyle Jimmy Mateo. Frate, nu vorbi cu veo. Frate, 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 frate. Eu mănânc doar caviar și cu fructe de mare și cu papanaș. Tu mănânci numai castraveți prăjiți și cartofi pisați. Ia, ești pe sărăchie bună. Eu am milioane în buzunar, dar așa o fată bună. Nu vorbi cu mine, ești mereu mai bine decât mine. Un freestyle nu e furdine. Și frate, eu sunt gaming, sunt gamer. Tu nu ești nici măcar și nu-mi dai doar un hit. Cu piesa s-a murdărit, cu un follow și un leak. Dați un mare like și subscribe, că piesa a bubuit, cu un follow și un like.